Crăciun fericit tuturor! Înaltul reprezentant pentru afaceri externe al Uniunii Europene, Joseph Borrell, a declarat că președintele rus Vladimir Putin nu este interesat de o victorie teritorială limitată în Ucraina și va continua războiul până la victoria finală. Borrell a raportat pe data de 24 decembrie că Putin nu ar fi mulțumit să captureze o singură bucată din Ucraina și să permită restului Ucrainei să adere la Uniunea Europeană. Oficialul a adăugat că Putin nu va renunța la război și a cerut Occidentului să se pregătească pentru un conflict de mare intensitate pentru o lungă perioadă de timp. Declarațiile lui Joseph Borrell sunt în concordanță cu evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului că Rusia nu este interesată de o încetare a focului sau negocieri de bună credință cu Ucraina, dar își păstrează obiectivele maximaliste de o victorie deplină a Rusiei în Ucraina. Se pare că forțele ruse scad activitatea aviației și folosirea bombelor glisante în Ucraina, după ce forțele ucrainene au doborât 3 avioane Su-34 rusești în sudul Ucrainei între 21 și 22 decembrie și mai nou, în ultimele 24 de ore, încă 2 avioane doborâte. Purtătorul de cuvânt al forțelor aeriene ucrainene, colonelul Yuri Ignat, a declarat pe 24 decembrie că forțele ruse și-au redus folosirea bombelor glisante și a loviturilor aeriene în sudul Ucrainei. Observatorul militar ucrainean Constantin Majoveț a declarat pe 24 decembrie că forțele ruse își limitează utilizarea aviației cu echipaj în apropierea Crimeei ocupate, în special în regiunile de nord-vest ale Mării Negre, iar Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că forțele ruse ar putea să fi intensificat recent utilizarea bombelor cu planare împotriva forțelor ucrainene de pe malul de vest, dreapta, al râului Nipru, deoarece forțele ucrainene au suprimat artileria rusă cu rază lungă de acțiune în zonă cu ajutorul sistemelor occidentale HIMARS și Storm Shadow. Scăderea continuă a bombardamentelor rusești în regiunea Herson ar putea reprezenta o oportunitate pentru forțele ucrainene de a opera mai liber în zonele din spatele frontului, apropiate în zona de vest a regiunii Herson și de a stabili o poziție mai sigură pe malul de est stânga, de unde să poată desfășura operațiuni viitoare. Forțele ruse au folosit lovituri cu bombe de planare astfel încât aeronavele rusești să poată rămâne la 50 până la 70 de kilometri în spatele liniei de luptă, iar scăderea utilizării ruse a bombelor glisante sugerează că forțele ruse sunt îngrijorate de capacitățile ucrainene de apărare aeriană în urma pierderilor recente produse cu sistemele Patriot. Purtător de cuvânt al forțelor terestre ucrainene, locotenent colonelul Volodymyr Fitio a declarat pe 23 decembrie că forțele ruse și-au redus de asemenea utilizarea aviației și au crescut utilizarea dronelor de atac în direcțiile Kupiansk și Bahmut. Ignat a mai declarat la 24 decembrie că forțele ucrainene pot desfășura sisteme de apărare aeriană în orice direcție, nu numai în acelea în care forțele ruse au suferit pierderi de aeronave. Ziua 670 a războiului din Ucraina. În noaptea de 25 decembrie, forțele de apărare aeriană din regiunile Odessa, Herson, Nikolaiv, Donetsk, Krivohrad și Helnitski au doborât 28 de drone Shahed din 31 cu care Rusia a atacat Ucraina. Au fost distruse și 2 rachete aeriene Kh-59, dar cel mai important, forțele aeriene ucrainene au doborât de asemenea 2 avioane de luptă rusești, lucru raportat de forțele aeriene ale forțelor armate ucrainene în dimineața zilei de 25 decembrie, adică în prima zi de Crăciun, astăzi. Unitățile de rachete antiaeriene ale forțelor aeriene au distrus și 2 avioane inamice, un Su-34 în regiunea Donetsk, care a fost raportat seara, și un Su-30SM deasupra Mării Negre, se arată în mesaj. La cât mai multe.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În dimineața zilei de 25 decembrie, pierderile totale în luptă ale Rusiei, de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022, se ridică la aproximativ 354.000 de militari. Potrivit statului major general, armata rusă a pierdut 760 de soldați în ultimele 24 de ore. În ceea ce privește echipamentul, rușii au pierdut până acum 5877 de tancuri, cu 19 pierdute în ultimele 24 de ore, 10.919 vehicule blindate, cu 31 de vehicule blindate în ultima zi și, desigur, 329 de avioane, 2 în ultimele 24 de ore. În ultimele 3 zile observăm că rușii au pierdut 5 avioane prețioase în valoare de peste 200 de milioane de euro. Drona marină Mamai a fost prezentată în Ucraina de către Serviciul de Informații SBU, care susține că această dronă este cel mai rapid obiect din Marea Neagră. Canalul 1+1 TV, în cadrul unui teleton de știri, a arătat diferite tipuri de drone maritime pe care Ucraina le folosește pentru a ataca navele rusești din Marea Neagră. Printre altele, reportajul a prezentat pentru prima dată dronele navale ucrainene Mamai. După cum a declarat SBU, astăzi Mamai este cel mai rapid obiect din Marea Neagră. Se presupune că drona poate accelera până la 110 km la oră. Șeful SBU, Vasily Maliuk, a mai amintit că o altă dronă ucraineană, Sea Baby, a atacat podul Crimea și alte obiective rusești, inclusiv nave rusești din Golful Sevastopol. Maliuk a numit drona o platformă multifuncțională care este folosită eficient astăzi. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.